Uite, mami, ce pot să fac. Mai drepte picioarele. Ce faceți voi? Că nu stau bine, stau contra soarelui și mă vedeți foarte bine. Ok. Da, eu am venit să fac. Am venit să fac emotivul la mașină. Și până o termin am zis să stăm un pic aici cu fetele pe gazonul ăsta verde. Ce am vrut să vă zic? Săptămâna asta vine mami în vizită cu frățiorul meu, cel mai mic frățior. Are 13 ani. Nu știți voi pe Patrick. L-ați mai văzut pe videourile mele pe vlog. Și o să avem un timp fain. Așa sper, pentru că vreau să merem să vizităm locuri, să vedem și pe noi. Să vedem și camping. Da. Ia Elisa, mă acasă. Bravo. Ce soare. Elisa are un ciela. Robin. Robin. Mulțumică. Și astăzi vreau să vorbesc un pic cu voi despre ce s-a mai întâmplat în viața noastră, de familie. După cum știți, am fost în vizită în America, dar asta a fost în luna decembrie și ianuarie. Iar de atunci am întors înapoi și nu am mai făcut vloguri. Am încercat să termin să editez videourile ce le-am filmat în America. Am muncit. Totodată când am venit înapoi, familia pentru care am lucrat m-a anunțat că s-a hotărât să se mute în India pentru o perioadă de timp, adică cel puțin așa, pentru o perioadă de cel puțin un an de zile, pentru că fiica lor se simte mult mai bine acolo, nu mai are seizures, nu mai are crize de epilepsie. Și a fost așa un pic oarecum trist, dar totodată m-am și bucurat, pentru că este un job foarte obositor, pentru că munceam foarte mult noaptea. Și da, a trebuit să mă pregătesc psihic și din toate punctele de vedere, și financiar, și chiar toate punctele de vedere. Nu este ușor, pentru că doar eu muncisem în ultimii aproape 2 ani. Coco, după cum știți, a fost acasă, a avut niște probleme de sănătate. Și da, ce să zic, s-a pus Coco să-și caute job. De la doctor nu am mai auzit absolut nimica cu referire la sănătatea lui. Diagnosticele în România au fost mult mai nasoale, iar aici au spus că totul e ok, că nu e nimica, că nu știu ei de unde i-a pus diagnosticul la Coco, că are bronșită cronică și așa mai departe. Eu am terminat jobul joi, iar Coco a început noul job luni. Deci el a început câteva zile chiar înainte să termin eu lucrul, ceea ce a fost wow. Deci a fost minunat și este minunat pentru noi, este o dovadă vie că Dumnezeu există. Și chiar în ultimul timp foarte mult am văzut lucrul acesta. Nu ne-a lăsat absolut nicio clipă și vacanța noastră în America a fost o binecuvântare de la Dumnezeu. Nu ne-am gândit niciodată că o să apucăm să merem în America în vizită. Iar videourile ce le-am pus nu sunt pentru o laudă, în sensul că să ne lăudăm noi unde am umblat și ce am făcut, ci am vrut să luăm așa amintire cam pe unde am fost și să împărtășim cu voi. A fost ceva deosebit și încă simt că
este deosebit. Da, asta vreau să spun. Deci Coco a început lucrul, eu am rămas cu fetele acasă full time. Nu știu câte din voi știți, noi facem homeschooling, deci întotdeauna trebuie să fie cineva acasă neapărat. Am lucrat o perioadă de timp și în schimburi, adică Coco lucra ziua, eu noaptea și era destul de greu. Am făcut aceasta pentru vreo 6 luni în care făceam și homeschooling, adică și munceam și homeschooling. Dar este prea obositor, pentru perioada lungă este foarte obositor, se merită dacă vrei să faci un sacrificiu, dar așa pentru perioada lungă nu ai cum să faci față. Așa că, da, am hotărât să stau full-time cu fetele acasă, să facem homeschooling, să mă ocup de ele, să am timp cu ele. Mi-a fost dor, chiar mi-a fost foarte dor, pentru că înainte simțeam că nu eram... Ce? Faci pipi? Și, da, am hotărât să stau cu fetele full-time, să mă ocup de ele, să avem tot felul de activități. Și chiar mi-a fost dor, asta vreau să spun, mi-a fost tare dor să petrec timpul cu ele, pentru că majoritatea amintirilor se fac acum, când sunt încă mici, când sunt drăguțe, dimineața când mă trezesc, de obicei vin și dorm cu mine în pat și... hey! Și mă trezesc lângă ele, ceea ce e super fain. Știți cum e momentul acela, mămicile, voi știți. Și da, mă bucur tare mult. Asta vreau să vă spun, că o să fiu acasă. O să încerc să-mi fac timp și pentru YouTube. Nu vreau să fie YouTube prioritar, mai prioritar ca familia mea, dar vreau cel puțin să pun măcar un video, două pe săptămână. Și asta doar dacă vreți să ne urmăriți și să vedeți ce facem. Dacă nu, o să pun doar unul random. Voi încerca să nu mai fac atâtea vloguri. Voi face doar dacă merg undeva, să ieșim undeva cu copii. Asta pentru ca să avem noi ca amintire și voi să puteți vedea cam ce opțiuni sunt aici de ieși cu copii, ce opțiuni sunt pentru familii care vor să vină și să trăiască în țara aceasta. Și da, ce să spun, cam asta s-a întâmplat în ultimul timp în familia noastră. Și săptămâna ce a trecut i-am cumpărat la mami bilet, a fost așa last minute. Haleluia! Elișa și Tarza se bucură foarte mult. Vine în 3 zile. Da, vin joi. Și-au dorit foarte mult să vină bunicii încoace, Patrick. Da, o să vină și o să stea toată vacanța, pentru că fratele meu are vacanță în Germania și o să stea toată vacanța cu noi, aproape 2 săptămâni. Iar după ce vin ei, o să mergem și noi în Germania 2 săptămâni, să fiu acolo cu fetele, să fie mai cu verișorii, să mai prinde un pic de vreme mai caldă. Aici am văzut că se va răci un pic și da, mă uitasem pe vreme să văd cam cum o să fie vremea acolo. Și arăta că va fi undeva la 26 de grade, ceea ce e ideal, e super. Am vrut foarte mult să merem în România, dar prețurile sunt mult mai scumpe. Eu în Germania am găsit o ofertă foarte bună, 45 de lire pentru mine și fete să mergem și să venim înapoi, adică dus întors, 45 de lire, ceea ce e super fain. Și am unde să merg, nu trebuie să îmi plătesc cazare sau așa, doar mâncarea și ce mai cheltuim pe acolo. E cel mai ieftin dintre toate opțiunile. Am vrut foarte mult și în România, pentru că mi-e dor de bunici. Și la fetele e dor să meargă la bunici, să stea acolo, dar să stea cu mine, nu singure. Ce faci? The ice cream truck, the gross ice cream truck, da. The evil ice cream truck. Hey, evil ice cream truck. But the ice cream's not good. Dar singură că înainte vreai mult înghețată. Înainte când vedeau mașinile acestea, sunt mașini de înghețată. Și de obicei își pun să cânte. Au o melodie care cântă și copiii știu că atunci vine ice cream truck și iasă afară. Ups, îmi sună telefon. Stai să văd cine sună. Na, și... cine? Bă, tata. Scuze, guys. Da, iubi. Sunt tati. Da, și am optat să merem în Germania pentru că e mult mai ieftin. Cer scuze pe care vă deranjează că fac așa cu părul, dar...
este așa de slab aici în jos și tot îmi vine să-l tai, să-l iau, să-l tai, dar na, ce faci? Mă joc cu părul că n-am ce să fac acum. Dați un like, un subscribe la acest canal, scrieți-mi în comentarii ce ați vrea să vedeți, ce ați vrea ca să postez, ce v-ar interesa, ce subiecte și vă voi răspunde într-un alt video. Până atunci, când o să ne vedem din nou, v-am pupat! Ciao!